Mama dă-mi Bobby norocul. E timpul să merg mai departe, cocoșii de ziua au trecut, pe aici, mai devreme căutându-mă. Trebuie să nu plâng, mama nu mi-a spus niciodată cât de înaltă pot fi atunci când tac. Eram două culori și eu m-am răsturnat în adins, de atunci nu am toamnă și în vis alerg. Cerul scabe apă, mă sapă groapa. Drumul trece exact prin mijlocul distanței dintre noi doi. E timpul să învăț că se poate trăi oricum și se poate muri. Ca și cum ai face un cerc pe pământ din care să-ți furi raza. Eram două culori, eu albastru senin, tu gri. Și acum, amestecându-ne în adins, nu mai pot să revin la albastrul senin. Ajută-mă! Cocoșii de mult au trezit dimineața. Mama dă-mi Bobby norocul. Poștașul care duce telegrame. Am găsit o lume în care nu mai vreau să fiu poștașul care duce telegrame. Așezat de sub ziduri de flori, număr furnicile. Doi copii se ceartă pe o bucată de zi. O mireasă duce biserica în suflet. Blocurile au ochi albaștri. Demența atinge cote maxime. Eu însă-mi furi stovită pâinea de la masă, să hrănesc vulturii. De pe înălțimi nu mai pot fi mică. E lumea ta, mi s-a spus, du-ți scrisori de dragoste, brațele dor, pe vârfuri roa fuge de la izvor. Suntem căndelut din care beau îngerii iertarea. Doi copii dorm ținând în brațe luna. Mie tot una. Iubesc. Ascult Elvis, scriu poezie și iubesc ploaia. Mă întunec rătăcim pe alei de verde crud. Lumânării mănâncă foamea de lumină. Eu, desperecheată, joc șotron la poartă. Dumnezeu mă iartă și de nemurire. Sunt îndrăgostită de tot ce e viu și atunci când scriu, simt cum trece vremea prin surâs, prin iarbă. Sunt, vedeți prea bine, soarele în copac. M-a învățat aseară Elvis cum să plâng. Nu, niciodată să nu pleci înaintea mea, lasă-mă să aleg. Ploaia cade liber, pe umăr noaptea îmi tatuează dorințe. Am nevoie de durere, să pot simți libertatea păsării închise. Iubesc tot ce e viu și pe tine te știu din 1001 de nopți. Noapte de ianuarie. I-am spus nopții, hai și joacă-mă la ruletă. Dacă pierzi, nu-i nimic, m-am obișnuit, problema ar fi să câștigi, fiindcă norocul e singurul care m-ar deranja. Nu starea de doliu și îngerii care numără ulcelele cu apă de ploaie mă pot face vinovată de trăiri. Ce nu-mi veneau bine, nu mă puteți convinge că alegerile mele nu au fost potrivite. Atâta vreme cât ați știut exact cine am fost și poate și cine voi ajunge. Gata cu liberul arbitru. Jocul se termină dezastruos. Noaptea se chinuie să mă țină în viață. Moartea are o parte din trupul meu. Jumătate am crescut înapoi. Noapte de ianuarie, când nu mai cred în nimic. Cui să-i spun? Cui să-i spun că nu mi-ajunge speranța nici măcar până mâine? Prea am dăruit totul fără să păstrez nimic. Și acum
ostenită, întorc capul spre înăuntrul. Am ieșit să rog iarna să mă cerceteze. Cândva oamenii de zăpadă mi erau oboseala de a-mi juca pe degete copilăria. Nu am decât pietre colorate și fântâni părăsite de unde mi-ați băut sufletul într-o cană de lut. Ca pe o rugăciune mă știe drumul. Cerul fără mine nu poate lua lumina. Azi, când lacrimile poartă numele meu, numai Dumnezeu mi-a rămas. Cui să-i spun că aș dori să ador, iarna să mă îngroape și un bulgăre de zăpadă să mă facă om. Ultimul condamnat la viață. Am nopți în care, înghețată de spaimă, mă prefac într-o lumânare și ard cu disperarea ultimului condamnat la viață. Atunci când vin zorii, am pe brațe tatuat numele fiecărei umbre ce m-a purtat de sculță printre stânci. Plângi, suflete, plângi, în tine frângi gustul de toamnă sălbatică. Căpșunele puse pe veranda au ieșit să-mi vadă liliacul înflorit la piept. Am adormit și când m-am trezit, Dumnezeu îmi punea nume. Ne-am luat amândoi bilete spre paradis. Azi noapte am visat că eram fluture. Venise primăvara și din copaci se auzeau voci de copii. Ne-am luat amândoi zborul și am rugat florile să ne sărute așteptarea. Între timp încercam să fiu coada rândunicii. Zile întregi ținu visul și uneori mă trezeam pentru a lua alt somnifer, să dorm la ochiul de geam, unde găseam cuvinte crescute din trupul meu. Ca pe o lundre ce nu are apă să meargă la vale, m-ai dus către prima cascadă și acolo mi-ai zis: aruncă-te, jos sunt eu și o să-ți prind zborul. Am deschis ochii și am văzut brațele tale. Venise primăvara și parcă numai cerul mai avea voce să mă certe. Ne-am luat amândoi bilete spre paradis. Patrulaterul și laturile. Vino tu, bucurie, desculță și goală, nebună să fii, dar să-mi vii. Nu crede ce spune iarba că nu-mi trebuiești. Prea devreme au urcat brazii în sânul pădurii și nimeni nu poate să știe ce caut. Vino tu, fericire, când toți au adormit. Scaldă-te goală, pietrele din albia râului mă gândesc. Odă vieții, cel mai greu drum e cel mai frumos. Stelele au curajul să-mi lumineze și desnădejdea și curajul. Vino tu să-mi vii, chiar dacă prețul va fi mare. În buzunarul de la piept țin bucăți de soare. Patrulaterul își caută laturile. Nu știe că toate sunt la fel. Oprește-te! Oprește-te, îi spuse trandafirul grădinarului. Simt ce gândești și mă doare. Tu nu plângi că te-au ademenit țepii, ci pentru că abruma peste iubirile tale. Cum ar fi să vii într-o zi să vezi tristețea că mi iei florile, învață să ții la piept tot ce ai pierdut. Firele de nisip nu se numără niciodată și totuși cu ele ridicăm deșertul. Oprește-te, îi spuse trandafirul grădinarului. Îți simt inima cum bate. Galben sunt și roșu și alb. Tu, omule, fii puternic și atunci, când îți vine să plângi,